spus că e făcută într-o coastă de-a mea. E cel puțin dubios, ca să nu zic altă. Nu lipsește nicio coastă. Se prindea în râu, așa cum face mereu, și a căzut în apă. Mai să se sufoce. Zice că a fost cât se poate de neplăcut. Asta a făcut-o să compătimească vietățile care trăiesc acolo, pe care ea le numește pești. Așa ca seară. A scos o grămadă de pești din iaz și a sunut. I-a pus în pat ca să le fie și lor cald. M-am uitat azi la ei și nu mi se par mai fericiți decât înainte. Doar că stau mai liniștiți. Dar noaptea am să-i dau afară. Nu mai culpi. Sunt lipicioși și nu-i comod să dormi printre ei că n-ai nimic pe tine.